o dimineață frumoasă și senină. Ah, ce zi frumoasă pentru lenevit! Tăticului Purceluș îi place să lenevească. Tati, azi nu te duci la muncă? Nu, Pepa, e sâmbătă azi. Tăticul Purceluș nu muncește sâmbăta. Tăticule Purceluș, o să întârzi la muncă. Dar e sâmbătă, mămică Purcelușă, nu-i așa? Nu, astăzi este joi. Oh! Tăticul Purceluș lucrează joia. Pe curând! Săracul tati, trebuie să muncească. Mami e norocoasă, ne putem juca acasă toată ziua. Dar eu nu mă joc, eu lucrez pe computer. George vrea să joace jocul Găina Fericită. George, putem juca găina fericită după ce-mi termin treaba. Mămica Oiță și Suzy au venit să o ia pe Pepa la grupul de joacă. Bună, Pepa! Bună, Suzy! O zi frumoasă să aveți! Pa, pa, mami! Spor la muncă! Doamnă oaie, dumneavoastră lucrați sau vă jucați? Azi voi lucra foarte mult. Mă duc la sală. Ce faceți la sală? Alerg, sar și sar coarda. Mami, asta nu-i muncă, e joacă! Pepa și Suzy au sosit la grupul de joacă. Bună, prieteni! Bună, Pepa! Bună, Suzy! Copii, azi ne vom juca de-a mersul la cumpărături. Cine vrea să fie vânzător? Pepa și Suzy vor fi vânzătoarele. Voi ceilalți veți fi clienții. Pepa și Suzy vor administra un magazin. Ce trebuie să facem? Eu voi lua banii, Suzy, iar tu vei aranja marfa pe rafturi. Bine! Cățelușul Denny e primul client. Bună ziua, domnișoară vânzătoare! Bună ziua, domnule câine! Îmi dați niște biscuiți, vă rog frumos? Suzy, avem biscuiți cumva? Nu, dar avem un telefon de jucărie. Spune-mi, te rog, cam cât costă? Telefonul va costa 100 de lei, vă rog. Mulțumesc! Următorul, vă rog. Bună, domnișoară vânzătoare, îmi dați o pâine, vă rog? Nu, dar avem o casă de jucărie. Să vă pun într-o plasă, domnule? Da, vă rog mult. Jucăria va costa 1 leu. Vai, n-am atâția bani. Ne poți da banii când o să vii data viitoare. Doamne, munca asta e grea? Da! Bună, domnișoară vânzătoare, spuneți-mi ce-mi puteți da de 1.000.000 de lei? Suzy, oare ce avem de 1.000.000 de lei? Un morcov? Da, vă rog. Iepurașului Rebecca îi plac morcoveii. E ora de plecare. Purcelușul tati a venit să le ia pe Pepa și pe Suzy. Tati, ai avut o zi aglomerată? Da, azi am muncit foarte mult. Să știi că și noi am muncit foarte mult. Am fost vânzătoare. Bla, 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 bla. Sfârșit. Și printează. Mămica Purcelușa a terminat treburile. Bine, George, acum am putea juca un joc de găina fericită. Merităm. N-ai fost cu mințică, mami. Joci găina fericită. Da, pentru că eu și George am terminat ce aveam de lucru. Nu-i așa, George? Toți am terminat ce aveam de lucru. Să ne jucăm împreună. Curcubeul. Pepa și familia ei merg la plimbare cu mașina în munți. Încă nu am ajuns. Încă nu, Pepa. Să jucăm un joc. Fiecare va urmări o mașină de culoarea sa preferată. Da! Culoarea mea preferată e verdele. A mea portocaliul. A mea este roșul. George, care e culoarea ta preferată? Baslu! Culoarea preferată a lui George e albastrul.
Să vedem ce culoare va avea prima mașină. Bine! Iată pe pisicuța Candy în mașina ei verde. Verde, verde e culoarea mea preferată. Am câștigat. Bună, Candy! Bună, Peppa! Iată-l pe cățelușul Danny în mașina de tractare portocalie a bunicului câine. Portocalie, am câștigat! Bună, Danny! Bună, Peppa! Priviți încă o mașină. E Suzy! Bună! Bună, Peppa! Bastlu! Da, George, e o mașină albastră. Ai câștigat. Ce joc aiurit! Nu văd nicio mașină roșie nicăieri. Ba, există o mașină roșie, Peppa. Unde? Ce culoare are mașina noastră? E roșie! Am câștigat, am câștigat! Familia a sosit în munți. Vom admira o priveliște fantastică din vârf. Am ajuns! Ura! Uitați ce priveliște frumoasă! Vai, a început să plouă. Unde-i priveliștea frumoasă? Uite o priveliște frumoasă! Taraba de înghețată a doamnei iepure. Bună ziua, doamnă iepure! Bună, tăticule Purceluș! 4 înghețate, vă rog. Cu ce arome, vă rog? Mentă, portocală, căpșune și afine, vă rog frumos. Bine! Priviți ce-am adus! Înghețată! Culorile noastre preferate! Întocmai verde pentru mine, Portocalie pentru mine! Roșie căpșună pentru mine. iar a lui George Delicioși! A ieșit soarele! uitați ce-a mai ieșit. Curcubeul! Peppa și George adoră curcubeul. Curcubeul apare doar când în același timp plouă și e și soare. Are toate culorile noastre preferate. Roșu, portocaliu, verde și albastru. Știți ce se găsește la capătul curcubeului, copii? Nu! Se găsește o comoară. Ne putem duce după comoară? Acum! Bine, capătul curcubeului pare a fi pe următorul deal. Să mergem! E ploaie și e soare, curcubeu pe cer apare. Curcubeu, curcubeu, roșu, oranj, galben și verde, mov și albastru. Curcubeu, curcubeu, plouă și e soare. Am ajuns! Oh, unde a dispărut curcubeul nostru? S-a mutat pe dealul alăturat. Curcubeu ne-a stâmpărat. Repede, să-l prindem! Curcubeu, curcubeu, plouă și e soare. Nu mai plouă! Iar curcubeul a dispărut. Nu te teme, George. Curcubeul e posibil să fi lăsat o comoară în urmă. Priviți, e ceva aici! Ai găsit comoara curcubeului? Da, am găsit-o! O baltă mare cu noroi! E cea mai valoroasă comoară a curcubeului.